Deci că nu am fost aici nimic de 10 ani. Chiar magnetic, nisipul de aici. Salutare! În vlogul de azi mergem în Urechi, o stațiune pe malul Mării Negre, în Georgia, la 60 de kilometri de Batumi. Suntem în gara din Batumi, așteptăm să vină trenul. Se spune că o să fie vreme bună, că arăta soare, dar când am plecat de acasă a început să picure. Și ne-am luat biletele cu incredibilă sumă de 2 lei. Mai puțin de 2 lei. Da. Un bilet pe distanță de vreo 50 de kilometri și aproximativ 2 ore. Deci un tren care merge încet. Dar vrem să vedem cum e cu trenul care merge încet și dacă nu, sunt și trenuri mai rapide, doar că acolo nu prea mai sunt locuri. Eram acum în gara care era plin. Dar tot trenul ăsta merge și la Kutaisi. Și dacă mergem la Kutaisi, o să mergem tot cu el. Deci acum o să vedem ce cum și e, cum. da. Dacă chiar se pare că merge prea încet sau mai avem și varianta cu autocarul. Mergem la plaja aceea care e foarte renumită în zona Batumi, plajă magnetică, zic, cu nisip magnetic. Are nisip negru și... E interesant că e la limita cu pădurea și e un contrast de culori și să se vadă fain. Avem și drona cu noi, sperăm să nu fie vânt și să o ridicăm și să avem imagini interesante. Uite că nu e așa de rău. Am urcat în tren. E mai bine decât ne așteptam, sincer. Adică mă așteptam să fie mult mai rău când am văzut pe din afară. Citisem că sunt trenuri din astea vechi, așa, stil sovietic, dar înăuntru e curățel, așa că dacă mai apare mai câte o ruginitură, și aici e interesant, în fața noastră avem un fel de tonomat de bilete, cred că e. A pus bilete, cred. Că e mularii, deci probabil că de acolo se iau biletele, dacă nu e de la casă de bilete. Și arată scaunul. Adică nu sunt fotolii de alea confortabile, dar măcar e curat, adică... Pentru 2 lei. Nici măcar 2 lei e foarte ok. Adică nu prea merită să mergi cu celălalt în condițiile în care ăla e ok, tren, fain și așa, dar e 60 de lei. Și diferența e că ajunge într-o oră și asta face 2 ore. Da, dacă nu te grăbești, mai e cumva asta am observat că sunt la extreme, adică sunt chestiile foarte ieftine. Și foarte scumpe. Și că foarte nu prea scumpe, există variante de mijloc. La fel și cu autocarul. Au microbuze care se numesc Am uitat. Mașrutca. care costă foarte puțin și au autocare care au prețuri pentru distanță de, nu știu, 200 de metri, undeva la 150 de lei. Aș vrea să-și arăt ceva pe geam, dar e cam murdar geamul, dar eu o să încerc. Dacă de încet o să meargă, probabil că o să mai pot ieși și pe ușă aici să filmez, că o să mergem mult pe malul Mării Negre. Da.
acolo. Am ajuns în Rechi și n-am făcut chiar 2 ore, cum zicea doamna de la ghișeu din Batumi, undeva la o oră și un sfert. Deci, rezonabil. Pentru 2 lei, nici măcar 2 lei. Păi și atunci înseamnă că ăla rapid face și mai puțin. Dar la face vreo 50 de minute, cam așa. Și funcționa automatul ăla din tren. Da, funcționa. Dacă la întoarcere mergem cu tren, deși nu cred că e cam târziu, la 7:30 seara, nu cred că stăm noi la plajă atâta, pentru că e cam înorat. Ne pregăteam de o zi de plajă pe cinste, dar cam înorat. Vedem acum cum ne organizăm. Nu mă așteptam ca un tren din ăla să aibă și ușile automate Da. și tonomatul ăla. Da, trenul e sovietic, dar are ceva îmbunătățiri mai actuale și avem un concert aici cu broscuțele. Și acum mergem spre plajă, să vedem cum ajungem la plajă. E nisip negru. E așa zici că e cenușă. Și foarte lată. Ne plimbam deja de vreo jumătate de oră pe aici prin sat. Am ajuns la plajă, dar nu la porțiunea care am vrut noi, aia mai sălbatică. Eu vreau să ajung la porțiunea cu pădure. Da, și nu să nu fie atâtea pensiuni și hoteluri, și mai sunt pe aici, nu sunt hoteluri foarte mari, dar Și satul ăsta arată așa mort în extrasezon. Adică sunt cazări, dar sunt așa prăfuite, nu-i nimeni, magazinele sunt închise. aspect comunist părăsit. Da, zici că nu am fost aici nimic de 10 ani. Arată răuț. Foarte Și mulți sunt câini. câini peste tot când se ia după tine. Foarte mulți câini vagabonzi. Peste tot și în Batumi sunt, da. Da, dimineața când am ieșit din bloc și am ajuns la strada principală și unde totuși e zonă centrală. Direct s-au luat pe noi 5 câini. Ia uite că mai sunt 2 Mai sunt 2 turiști. călători. Un câine după ei, evident. Uite ce vițeluș. O plajă cu iarbă. Și uite ce cu cortul. Poftim? Acel meu cu cortul. Da, mai sunt cu cortul și ceva rulotă. Mai interesant că e iarbă mult aici. Păi de-aia și vin vacile, pentru că iarbă au ce mânca. Dar așa e faină pădurea asta. Da. Da, chiar e loc fain să stai cu rulota. Spre deosebire de multe zone de la Marea Neagră, în Urechi plajele sunt nisipoase. Nisipul este negru, conține cantități mari de particule de magnetit și are proprietăți magnetice despre care se crede că tratează o serie de probleme de sănătate, inclusiv boli cardiovasculare.
Nisipul reține căldura pentru o lungă perioadă de timp, transmite uniform căldura la suprafața corpului și dilată vasele de sânge, rezultând o nutriție îmbunătățită a țesuturilor și a organelor interne. De asemenea, are un efect mecanic de masaj asupra vaselor de sânge și a sistemului limfatic. Întreaga zonă a fost acoperită de pădure și era imposibil să vânezi aici. De aceea, locul se numește Urechi, care în limba georgiană înseamnă pădure adâncă. Interesant așa ca și culoarea nisipului și... Doar că cum ai zis, nu e chiar așa curată. Asta e magnetic sau numai ăsta? Doar acolo e magnet, da. Nu aici? Da. Deci chiar e magnetic. Dar n-a apropiat foarte mult de cameră că... Vezi cum a rămas așa? Da, ca o pilitură de fier. Când citeam că e plajă magnetică, mă gândeam la asta neapărat. Chiar e magnetică. Nisipul. Adică când am ajuns acolo în pădure și ne-am pus să mâncăm, am scăpat camera pe jos și mi s-au luat numai din astea pe ea, că și camera e magnetică. Și atunci mi-am dat seama. Că e chiar magnetic, Da. nisipul de aici. Și acolo eram în pădurige, nu eram Dar chiar pe vezi că s-a plajă. luat foarte mult. Da, pe acolo zona aia e foarte puternic magnetul, că trebuie să țină asta de la cameră. Exact, uite, vezi? E ca atunci când te joci cu bilele la magnetice. Da, exact așa arată, ca o pilitură de fier. Îl muți dintr-o parte în alta și nu se ia. Se spune că are proprietăți foarte bune pentru genunchi, oase, Îți pui? nisipul. Da, îmi pun. Acum de ce vrei să mai, după ce te chinui să-l dai jos acum? Nu știu care tare. Dar bine că am scăpat camera acolo în pădure, dacă o scăpăm aici, îți dai seama. Da. Intra în toate orificiile. Vremea nu e chiar de făcut plajă sau baie, din acolo în depărtare se văd munți înzăpeziți, dar nu e foarte curată atmosfera, e foarte mult praf și acolo cred că și plouat. Toate astea mici sunt scoici. Sunt și mari. Vezi că a călcat pe una.
așa mai... Și sunt, nu știu de unde sunt nuci pe aici, pe... Sau un fel de nuci, trebuie să vedem. Am să le iau să le sparg acolo unde sunt pietre. Am ajuns la a doua porțiune de plajă, de aici din Urechi, unde e plaja amenajată. Adică o să fie în sezon, acum nu e amenajată, că șezlongurile sunt așa stivuite. Da, sunt tot felul de terase și din astea de puncte de salvamare. Și e foarte fin, nisipul foarte, foarte fin. Și acum mergem să vedem un pic și partea asta unde teoretic e amenajat în sezon. Așa că să mergem să vedem și partea cealaltă de plajă și după vedem dacă ajungem direct la autogară pe plajă sau trebuie să mergem prin oraș, sat. O să vedem. Arde nisipul? Lau vrea să încerce apa. Și cum ziceam, poate în sezon o să fie mai curată plaja, dar acum e plină de toate. Nu știu, le aduce apa, dar trebuie curățată. E rece. Nici nu mă așteptam să fie caldă. Suntem în drum spre drumul principal între Batumi și Poti, celălalt port, pentru că am fost la gară, într-o ghilimele gară, că e doar am fost la autogară, am să zic, da. care era pe hartă, pe Google, nu, pe Maps.me. Și e o stație acolo, dar... Fiind extra sezon, nu e autobuz decât din drumul principal, acolo unde e și gara. Și acum mergem spre drumul principal. Unde sperăm să luăm o mașrutca. Mașrutca. Vă mulțumim că v-ați uitat și dacă aveți întrebări, comentarii, sugestii, Le puteți lăsa mai jos.